Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la emisiunea Fără Secrete. În această zi am invitat-o alături de mine pe doamna Simona Floricel, care a venit în emisiunea mea cu acest trofeu. Pentru început o să vreau să le spunem celor de acasă că tu ești campioană la maraton, da? Campioană, nu, e mult spus campioana. Sunt participantă la maraton. Am terminat maratonul cu un timp extraordinar de bun pentru mine, adică 3 ore și 54 de minute, în condițiile în care speram la 4 ore și jumătate. Pregătirea pentru maraton a fost destul de intensă, să zic așa, în sensul că m-am antrenat special pentru proba asta, pe distanțe lungi și medii, lungi însemnând ceva mai bine de 20 de kilometri la 2-3 zile, cu 10 km, 20-10 km, antrenamente de forță în sala de sport, antrenamente de pilates, chiar pentru că mușchii au nevoie să se și relaxeze, să revină la starea lor inițială, deși după fiecare antrenament este obligatoriu stretching. Da. Dar, ca să zic așa, am alternat antrenamentele, nu doar alergare, sau nu doar alergare lungă, ci și antrenamente de viteză, antrenamente lungi, sală, deci cam așa. Da. Simona, spune că în timpul maratonului au fost foarte multe persoane care au abandonat, nu? Pe tine ce te-a stimulat, ce te-a ambiționat ca să termin această cursă? Păi, întâi de toate, nici nu concepeam să nu termin cursa, pentru că de asta m-am și antrenat. M-am antrenat ca să termin un maraton, știam că nu va fi ușor. Chiar la jumătate, adică la semi-maraton, după ce am terminat primul semi-maraton, m-am simțit că mai am deja foarte mult de alergat și vă spun sincer că mi-au dat lacrimile de teamă ca nu cumva să abandonez. Deci a fost într-adevăr... Ai avut așa o frică, nu? Mi-a fost teamă, într-adevăr, da. Și nu știam, a trebuit să-mi dozez cumva efortul, nici să alerg prea tare, nici prea încet. Din fericire aveam ceas care îmi spunea cum să alerg și cum să alerg într-un tempo care să-mi permită o alergare bună. O alergare bună înseamnă o alergare în siguranță, la un nivel cât de cât ridicat și să nu... Am avut grijă să mă hidratez aproape la fiecare punct de hidratare, pentru că organizatorii au asigurat puncte de hidratare. Dar nu pierzi timp când te oprești ca să iei apă? Ba da, pierzi timp, însă câștigi apoi, pentru că dacă nu te oprești să te hidratezi, organismul suferă și la un moment dat ești nevoită să abandonezi sau, eu știu, să încetinești destul de mult. Dar erau dulciuri, fructe, dar eu m-am limitat la apă. Apa este cea mai importantă, sau cel puțin pentru corpul meu. Mi este foarte bine. Simona, dar care crezi tu că este secretul unei victorii ca aceasta? Pentru început, e bine să alergi cu o viteză mai mică. Care crezi tu, până la urmă, că e greșeala celorlalți colegi? Aleargă foarte repede pentru început, după care obosesc și abandonează? Antrenamentele. Din punctul meu de vedere, nu sunt antrenați sau fac greșeala să plece prea tare, să alerge prea tare și atunci rezistența își spune cuvântul, rezistența pe care nu o ai, de fapt, spune cuvântul. Ideea este că orice alergător, și vorbesc de alergătorii amatori ca și mine, care nu au făcut sport la viața lor, ca să ajungi să participi la o competiție, trebuie întâi de toate să alergi, să alergi de plăcere, să nu fie o corvoadă asta, ci să-ți placă ce faci. Și frecvența pe care o alegi pentru antrenamente este la fel, limita confortului tău, până la urmă. Ca să participi la un concurs, într-adevăr, trebuie să ai un pic de vechime la activ, vechime în alergare. Adică nu te poți duce din prima la un semimaraton. Trebuie să faci un cross de câțiva kilometri, maxim 10 kilometri. Trebuie să fie o cursă fun, să-ți placă, să-ți facă plăcere să participi, nu deja să-ți stabilești un obiectiv. Adică vreau podium, e prima cursă și asta e, vreau să câștig.
Nu, trebuie să te obișnuiești cu ideea concursurilor, cu organizarea, cu, nu știu, cu participarea efectivă pe lângă ceilalți, să înveți câte ceva, să iei lecții de la alții, să citești despre asta. Să Dar tu, Simona, ai antrenorul tău personal? Sau cum ai învățat tu aceste mici secrete? Nu am antrenor, n-am Sau avut niciodată. Sau doar ai citit și cam atât? Nu, n-am avut niciodată antrenor, m-am antrenat, într-adevăr, anul trecut m-a ajutat un coleg să mă antrenez câteva săptămâni, cred, tot pentru competiția pe Ministerul Afacerilor Interne, însă nu era doar al meu, făceam parte dintr-un grup și cumva organizat. Cum am ajuns să mă antrenez sau să știu câte ceva despre alergare și despre ce înseamnă să te alimentezi corect și să-ți dozezi corect efortul, îți spune până la urmă corpul cât trebuie să alergi, dacă poți mai mult, dacă poți să-ți diversifici antrenamentele, nu trebuie să ceri prea mult de la tine sau nu trebuie să ceri... Să ajungi la epuizare. Exact, pentru că nu mai dai randament. Da. De exemplu, alimentația este extrem de importantă și am să vă povestesc ce mi s-a întâmplat mie acum ceva timp. În speranța că mai pierd câteva kilograme și câștig ceva viteză, am redus destul de mult alimentele care îmi asigurau energia necesară. Aș vrea să ne spui și care, la ce ai renunțat? La niciun fel de zahăr. Absolut niciun pic de zahăr. La Bine, dar pâine. Zahărul bănuiesc că îl luai din fructe, nu? Exact, din fructe. Am limitat foarte mult zahărurile, carbohidrații din pâine. Asta, oricum, pâinea... Tu, de exemplu, cafea bei dimineața? Da, beau. Și o bei fără zahăr? Fără zahăr, da. De ani de zile. Cu lapte sau? Fără, simplă. Simplă. Cafea simplă, da. Cafea simplă e cea mai bună. Din punctul meu de vedere, de peste 10 ani beau cafea așa. Și da. Ca și sucuri, îți faci și sucuri naturale da, din da. Diverse fructe sau legume? Îmi fac. Sigur, îmi fac și din fructe și din legume, dar ce nu-mi lipsește aproape zilnic este limonada, care... limonada din lămâie, un pic de miere, nu mereu pun miere, ghimbir da. Și mentă. Și ghimbirul este un pic cam iute, cum îl pui? Răzuit, puțin. Da? Da, doar pentru gust. Nu trebuie să abuzăm de ghimbir, că nu e tocmai... Dar ocazional pun și ghimbir. Da, deci asta e băutura care mă relaxează, care îmi face bine. Iar acum că s-a terminat sezonul primăverii, ai făcut cumva cure cu spanac, verdețuri, suc din urzică sau altceva? Îți ajut organismul, nu știu, și pe calea asta naturală? Da, da. În primul Suplimente rând, nutritive, iei ceva? Nu iau. Nu. Nu iau, am zis că rezist și așa fără, nu știu cât de bune sunt sau... Trebuie să experimentez ca să-ți dai seama dacă îți fac bine sau nu. Și nu am luat. Cred că la un moment dat am luat Supradin, o cutie da. Din aceea, dar ocazional și... Ai renunțat. Simona, da. O să vreau să le spunem celor care îmi urmăresc emisiunea, cum arată o zi din viața ta? Și aici mă refer strict la alimentație. Dimineața când te trezești până seara, care e prima oră la care mănânci și ultima? Da. Și câteva sfaturi pentru fetele care fac sport la sală și care de multe ori recur la acele prafuri care cumva întăresc musculatura. Și ce sfaturi le dai și femeilor care nu fac sport? Păi să începem cu ziua mea obișnuită. Da. De luni până vineri, să zic așa, ca să nu intrăm și în weekend, că deja acolo am alt program. În fiecare dimineață mă trezesc la 5 fără 10. La 5 fără 10, primul lucru pe care îl fac este să-mi pregătesc cafeaua, mănânc o banană, beau 2-3 guri de cafea și plec la antrenamente. La ora 6 fără 10 deja sunt ori pe stadion, unde am să vă spun și despre programul pe care l-am făcut pentru competiția următoare. Deci mă duc la antrenament.
cu limonada mea, așa, sau cu apă, fără, nu se poate. După antrenament, mă întorc acasă, îmi fac rapid un duș, îmi iau mâncarea la mine pentru că nu am timp să mănânc acasă și plec la serviciu, micul dejun. Adică la serviciu la 8 trebuie la să fii, 8, nu? Da. Da. Micul dejun constă în o fierte, de regulă o fiert, nu în fiecare zi, dar cam este... Cam câte mănânci pe săptămână? 4-5 pe săptămână. Da. Știu că la carte de obicei se spune că nu e bine să mănânci mai mult de două ouă pe săptămână. Da, dar acum, între timp s-a mai descoperit. Asta spun, da, între timp se spune că chiar da, ar trebui să mănânci în fiecare zi da, cu ouă fiert. Da, ouul, nu știu ce să mai crezi. Ouul conține peste 90%, am citit, din vitaminele și mineralele necesare organismului zilnic. Da. Da. Deci ouă fiert este foarte bun, are cel mai mare complex de vitamine dintre toate alimentele. Așadar, un ou pe zi și fiert sau făcut omletă fără grăsime e foarte bun. În fine, și cu grăsime, până la urmă nu... Ideea este că dacă exagerăm așa în a ne limita, devine neplăcut și devine, nu știu, da, ar trebui să fii prea perfecționist să poți duce la sfârșit toate regulile astea. Și deși să știi că după cum vorbești tu, îmi dau seama că la tine totul e cu mare strictețe, adică totul ai așa pe carnețel. Mă trezesc la ora 5, îmi fac cafeaua, mănânc o banană, mă duc la antrenament, mă întorc de la antrenament acasă, îmi fac un duș, îmi pun ceva acolo la pachet, mă duc la muncă. La adică un moment să știi că cine, scriam ce da, mănânc. Eu cred că cine te aude acum, cred că își dă seama că totuși nu ai așa o viață foarte relaxantă, adică nu știu, în fiecare zi să mă trezesc la ora 5, cred că aș fi nebunie, adică nu cred că aș fi în elementul meu. Ba, nu da, simți și tu nevoia să te trezești la ora 10, la ora 11, mi să mai stai întâmpl... așa să nu, până le nevești în pat? Până la 8 și ceva, 9, mi s-a întâmplat așa în ultima lună odată, aș putea să zic. Însă am simțit că mă doare spatele de atât a stat în pat și... Deci nu-mi face bine. M-am obișnuit să mă ridic și să fac mișcare. Da. Deci să ne întoarcem acum dimineața, la programul ții meu, da, pachetul și pleci la muncă, da? Da? Începe un program la ora 8, se termine la ora 4. Da, da. După serviciu ce faci? Să nu spui că iar antrenament. Nu chiar, nu imediat. Deci referitor la alimentație, îmi iau și mic dejun și prânz și ceva la mine. Și prânzul îți iei de acasă? Adică tu mai ai timp să-ți mai faci... De regulă le pregătesc de seara. Și ce spui tu la pachet pentru prânz? Pun o salată, chiar dacă fructe, salată, o bucățică de carne. Fructele le mănânci până a consuma prânzul? Mănânci între mese? Da, între mese. Da. Sau și la ce fructe două mănânci? Ore. Mere sau banane. Astea două? Astea două, da. Astea îmi plac. Sau, mă rog, îmi plac și celelalte, dar nu e sezonul și atunci nu cumpăr fructe din alte țări sau procesate cumva, nu știu, da, stimulate. Mâncare gătită, mănânci, ciorbe, mâncăruri, nu știu, felul 2. Dar fiindcă sau mai mult ești pe salate și pe pește și mănânc carne. Mai puțin în felul ăsta, pentru că la serviciu nu pot să merg cu felul 1, felul 2, așa. Dar știm cu toții că majoritatea dintre noi ne facem comandă, nu? Și vine mâncărica la ora 1. Știu, da, eu ce nu. Ce părere ai? Adică nu, să înțeleg că nu agrezi ideea de a mânca ciorbă și felul 2 de la restaurant. Nu neapărat. Noi la unitate avem popotă. Avem da, un da, restaurant și gătesc foarte bine. Însă nu mă tentează, pentru că fiind foarte bună, sunt convinsă că mănânc tot din farfurie și nu vreau să, vreau să mă limitez la anumite alimente. Adică acolo să gătește, să zicem, varză cu coasta fumată sau eu știu, să gătește bine și... Tradițional și, românesc. Exact, și nu vreau să, vreau să mă limitez așa. Și la... în general ce mănânci? La prânz, salate cu ce? Salate, carne, pește, legume sau doar salate, mănânc seara. Deci nu, să nu credeți că sunt o... Mănânc seara tu pentru acasă că... Tu gătești de obicei? Gătesc, sigur. Gătesc pentru că am copii și trebuie să le asigur masa. Și seara le fac friptură sau... Nu știu. Și atunci mâncăm toți împreună. Dar să știi că, de obicei, cei care fac sport, nu știu, gândesc în felul următor. Și dacă mănânc foarte bine la masa de prânz,
Până la urmă, dacă merg seara și mă antrenez, oricum ard caloriile și ard cam tot ce am putut să depun la prânz. Tu nu mergi pe ideea asta? Adică, până la urmă, organismul tău de unde are puterea de a alerga atât de mult, dacă, până la urmă, alimentația ta e așa, ca de o dietă din nu ceea e, ce nu este. Văd. Nu este, pentru că am grijă să-mi asigur necesarul caloric zilnic. Mănânci multe mese pe zi? Mănânci puțin mănânc și des? Des? Da, mănânc puțin și des, cât să nu mi se facă foame. Mănânc fructe, mănânc legume, mănânc carne, mai mănânc și dulciuri, normal, că am copii și trebuie să mai ciugol și eu de la ei. Da. Deci mănânc seara, însemnând după ora 18, chiar n-ar trebui să mai mănânc după ora aia, dar dat fiind că prânzul meu este mai subțire și e la prânz la ora 1 sau la ora 2, eu după amiaza de regulă merg la sală, unde sunt și instructor, și atunci nu pot să mă duc după ce am mâncat. Din cauza asta, masa mea de seară are loc nu după ora 18, are, nu până în ora 18, după ora 18, da. 19 sau chiar 20. Să știi că mă uimești. Deci realizez că tu te trezești în fiecare dimineață la ora 5, mergi la antrenament, după care te duci la Jandarmeria Română unde lucrezi de la ora 8 până la ora 4. Ajungi acasă, te mai duci și la sală unde ești antrenor, da. Ajungi acasă, faci mâncare, bănuiesc că te culci la o oră destul de vreme, nu? Ca să te poți trezi la ora 5 dimineața. Da, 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 sigur. Și mă întreb tu, așa, pentru tine când mai ai timp? Pentru sufletul meu? Păi astea sunt toate pentru sufletul meu. Antrenamentele. Asta te punește pe tine, nu? Da, deci asta îmi place și chiar mi se pare că fac pentru binele, pentru sănătatea mea, pentru starea mea fizică și psihică, mă completează și îmi fac bine. Nu știu dacă cam ce ar putea să-mi facă bine o ieșire. Nu știu. Important, da, este să împlinirea să vină din ceea ce te face fericit. Da, dar nu fac asta zilnic sau asta nu înseamnă că nu ies cu prietenii sau că nu petrec cu familia. Avem program. Dar mă gândesc că un ajutor mare îl ai în familie, pentru că nu știu, când mai ai timp să faci cumpărături, curățenia casei, ai spus că ai și doi copii, adică sunt femei care au doi copii ca și tine, au o familie, un soț, un serviciu și realizează că nu le ajunge timpul. Eu pot să spun lucrul ăsta, mă trezesc la ora 7:30, merg la muncă până la ora 5, ajung acasă la 6:00 și deja simt că nu mai am timp nici măcar de mine. Și nu am copii și nici soț. Da. Deci de asta spun, sunt foarte multe femei care probabil te invidiază pentru forța asta și probabil că se și întreabă dacă nu cumva ai pe cineva care te ajută. Aș vrea eu, dar nu am. Nu am pe nimeni care să mă ajute. Majoritatea lucrurilor le fac eu. Adică eu spăl, eu calc, eu dau cu aspiratorul, mă mai ajută și soțul, într-adevăr, și la cumpărături el se cam ocupă în timpul săptămânii, adică pâine și ce trebuie pentru sandvișuri pentru copii, așa, dar de gătit eu gătesc. În weekend este cea mai mare activitate la mine în casă, atunci se face curățenie, atunci se face și mâncarea așa pentru 2-3 zile. Da, se pot face lucrurile așa organizat dacă vrei, pentru că eu nu mă uit la televizor, de exemplu. Multe persoane au un serial preferat sau, da. Eu știu, poate chiar două. E bine, o oră sau mai bine de o oră de stat la televizor compensează cu o oră la sală pentru mine. Și atunci, da, până deci la urmă... Deci sportul e pe primul loc. O, dar tu așa ai fost spun. De mică, Simona, cu sportul? Nu, de mică ai fost o sportivă? Nu, n-am fost. N-am făcut sport în viața mea. Dar cum așa, dintr-o dată, această pasiune pentru sport? Păi, cum spuneam, totul se ia treptat așa, se face treptat. Și, ți-ai și inoculat sport? Cineva așa în minte că trebuie să mănânci sănătos, că trebuie să faci sport ca să arăți bine? Nu, ca să mănânc sănătos, trebuie, ca să te antrenezi corect, trebuie să mănânci și sănătos, rațional, trebuie să selectiv. Am început să alerg după ce am născut al doilea copil și luasem multe kilograme în plus și m-am gândit eu că mișcarea face bine. Și am început așa ușor. Deci tot a fost un kilometru la câteva zile cu o prietenă de-a mea.
mergeam la pădurea Strehares și acolo alergam, făceam o tură de pădure și cam asta era, ușor, fără să ne supra-solicităm. La momentul ăla, într-adevăr, mi-a fost, a fost greu să alergi, ne mai opream, țin minte că prima dată nici n-am putut să duc 2 km întregi. Ne-am mai oprit, am mai stat, mai mergeam, iar mai alergam și uite așa a început, de două ori pe săptămână, apoi duminica, da, duminica a devenit regulă, duminica dimineața alergam cu prietena mea, chiar dacă era vară, chiar dacă era iarnă, nu conta. Și apoi am început să măresc distanța, să măresc și ritmul. Am început să-mi dau seama că dacă mănânc o omletă, nu pot să mă duc la alergare cu, cu o așa alimentație. Și am Dar început de ce? Să... Pentru că nu poți, nu se digeră mâncarea. Dar vrei cumva să ne spui că alimentația de multe ori, o alimentație de fapt proastă, ne face să ne simțim obosiți, chiar dacă noi dormim? Păi da, pentru că organismul și stomacul muncește mult ca să digere. Și atunci, nu știu dacă ai observat, dar după o masă copioasă, la sărbători sau eu știu, prima senzație, sau poate la cei din jur, prima senzație după ce mănâncă este să se ducă în pat să se relaxeze. Corpul deja a obosit, nu are energie să mai stea în... Și atunci cam astea sunt semnele. În momentul în care mănânci bine, corect, vreau să spun, ești activ și poți să stai... Da. Da, cam astea sunt semnele. O alimentație greșită te obosește, în primul rând. Familia ta mănâncă sănătos ca și tine? Da, mănâncă sănătos pentru că nu cumpărăm... Da, mănâncă sănătos, simplu vreau să spun, mâncare gătită, mâncare neprocesată, nu comandăm, nu mâncăm shaorma sau... Deși trebuie să recunosc că de vreo 2-3 ani îmi doresc să îmi cumpăr o shaorma. Da. Dar nu, niciodată nu a fost, până acum nu mi s-a părut că merit shaorma aia, așa că mai am de așteptat. Deci să înțeleg că tu nici foarte o prăjiți nu mănânci? Cu ocazional mănânc, ba da. Ocazional. Asta înseamnă destul de rar, odată la 2 luni, cred. Da. Nu fac cartofi prăjiți. Din fericire, nici copiilor mei nu prea le place și nu prea le plac și atunci preferă piureul sau natur. Da. Da. Deci pentru o viață sănătoasă avem nevoie de o alimentație sănătoasă. Așa este. Și pentru un corp frumos. Pentru că în emisiunea pe care am realizat-o în urmă cu vreo 2 luni de zile, spuneai că ai 40 de ani. Și țin minte că după ce am terminat emisiunea, până și colegii mei din emisie au spus cât de bine arată la 40 de ani, că nu mai pui la socoteală ca și 2 copii. Adică da. Să înțeleg că, până la urmă, alimentația și sportul... Reflectă starea de bine până amprenta. La urmă. Da, da, absolut. Eu așa zic că atâta timp cât nu fumez, nu consum alcool... Nu duc o viață din asta agitată, cu nopți nedormite sau... Cred că nopțile tale nedormite sunt acelea în care poate mergi la o petrecere, nu la o nuntă, la un botez. Da, da, așa că în rest nu cred. Da, da, pentru exact. Că dacă te trezești la ora 5 în fiecare dimineață... Da, nu merg în cluburi să mă distrez sau... Că dar mai... totuși, Simona, organismul tău nu, așa nu-l simți că e obosit, chiar dacă tu, să zicem, că te pui în pat și adormi la ora 10 seara. Totuși, te-ai trezit la ora 5. Ai alergat, ai mers la muncă, la muncă ai o grămadă de probleme de rezolvat, că doar nu stai numai pe scaun. Da. După care ajungi acasă, și mâncare, și antrenament la sală. Adică, până la urmă, corpul tău nu simte ba da, o epuizare? Ba da, și îmi cere și odihnă. Ce faci? Renunț la antrenamentul din dimineața respectivă. Nu mă mai duc la antrenament, pentru că nu vreau să mă supra-solicit. În momentul în care, dimineața, în momentul în care simt că nu se mai poate și că am simt picioarele grele sau... foarte încărcată, musculatura foarte încărcată, renunț la antrenament. Da. Am uitat să spun că este, e foarte important în perioadele astea de antrenament să combin antrenament, saună și masaj. O dată pe săptămână fac și... Și le faci asta? Le da. Faci pe acestea? Da, fac și masaj manual? Manual, da. De relaxare a musculaturii. Da, este... Îmi dau seama că e foarte bun. Odată ce experimentezi, na, îți dai seama. Așa, da. Auzind, da, și saună, și masaj, și pilates, și mai știu eu ce, par multe, dar
trebuie făcute. Și costisitoare, pentru că îmi dau seama că această pasiune a ta necesită da. Și timp și bani. Așa este, așa este. Costă destul de mult. Din fericire, și chiar este important de menționat, țin minte că data trecută m-ai întrebat dacă despre ai sponsor. Da. Și să, acum ce să înțeleg, ai găsit pe cineva care să... N-am căutat eu, nu. Așa, numai că unitatea la care lucrez eu, jandarmeria, are o asociație sportivă care acum câteva săptămâni mi-a asigurat o parte din echipamentul necesar pentru competiția la care voi... Da, pentru că spuneai tu că acei pantofi sunt și 10 milioane perechea, nu 1000 da, de ron. Da, sunt destul de scumpi, așa este. Mi-a asigurat o parte din echipament și este foarte bine, e important pentru mine să am așa un ajutor. Poate că, cine știe, cu altă ocazie sau... se mai pot găsi și alte ajutoare de genul ăsta pentru competiții. Pentru că competițiile sunt diferite din punct de vedere al echipamentului pe care îl port. De exemplu, peste o săptămână voi merge la Cluj pentru o competiție, pentru concursul final de atletism și cross pe Ministerul Afacerilor Interne, la care vor participa toate subunitățile, toate unitățile ale Ministerului. Și este o competiție la care voi folosi pantofi de șosea, Adidas, ca să le zic așa, Adidas da. Pentru șosea, care nu e același, nu sunt același lucru cu Adidas și pentru alergare montană, pe care îi am deja din fericire. După ce se termină competiția aceasta, PMI, care se desfășoară în perioada 12-13-16 iunie la Cluj, voi participa la un concurs de alergare montană în retezat. La peste 2500 de metri altitudine se va atinge punctul cel mai înalt, o diferență de nivel de vreo 2300 de metri, în fine. Se pare că n-am mai fost niciodată la competiția asta, se pare că va fi un nivel foarte, foarte greu datorită terenului pe care vom alerga sau, mă rog, ne vom cățăra pentru că nu poți să alergi așa pe munte. Eu am fost înretezat și știu cum sunt munții ăștia, sunt acoperiți cu pietre mici, mari, care na, până la urmă au specificul lor, acești munți. Nu știu cum va fi, sper să fac față cu brio datorită faptului că eu m-am antrenat pentru 800 de metri până acum, adică timp de 7 săptămâni, cum spuneam, în fiecare zi, cu excepția zilelor când trebuia să pun pauză, mi-am făcut un program pentru antrenamente de viteză, asta însemnând alergare în rampă, alergare de viteză la stadion, alergări și mai lungi, de 7-8 km așa de revenire. Da. Da, și antrenamentele astea sunt un pic sunt diferite față de o alergare montană. Dar tu ai mai participat la o alergare montană, nu? Da, la mai multe. Și ai luat acolo, mi se pare, un loc 2 sau? Am luat un loc 1, am luat mai multe. Da, am luat și locul 1 și locul... Totuși, să știi că mi se pare cel mai greu, nu știu, să alergi prin munți, pentru că nu alergi în linie dreaptă, exact. Trebuie să urci. Da. Să urci și să și cobori. Că și în e greu pas alergător. Da, e greu să atât cât se poate și în pas alergător. Unde se poate pas alergător, unde nu cățărare, să zic așa. Îți mai aduci aminte de acea alergare munții unde spuneai că ai luat un premiu important. Cât de greu a fost? Ai prins ploaie sau cum a fost vremea nu atunci? Nu am prins ploaie. Din potrivă, a fost foarte cald. M-am deshidratat destul de tare. A fost o cursă foarte grea, însă din fericire am luat locul 1 și nici n-am mai contat prin ce am trecut atunci. Câți participanți au fost atunci? Nu mai știu, câteva sute oricum au fost. Totuși să iei locul 1. Da, la feminin. Da. Să alegi prin munții, mi se pare un lucru nemaipomenit. Da, așa este.
Am avut, cred că, noroc. M-am simțit bine atunci. De asta spui tu că contează foarte mult și încălțările pe care le ai, pentru că dacă alegi prin munți, sunt pietre... Da, pentru că trebuie să-ți asigură stabilitate. Oricând există un pericol pe care trebuie să-l treci. Chiar am alergat la o cursă montană în Adidas de șosea. Și bineînțeles că s-a cunoscut. Am și căzut de două ori, am alergat cu teamă, am alergat mai încordată, nu se compară și n-aș mai face asta niciodată. Mai bine nu mă duc decât să nu fiu echipată corespunzător. Pentru că e vorba de siguranța mea. Dacă am alunecat și mi-am rupt vreun membru, atunci s-a terminat cu toate antrenamentele, cu toate concursurile la care vreau să particip. Dar te-ai gândit, Simona, dacă cumva vei prinde, nu știu, o vreme ploioasă, poți aluneca oricând? Adică riscul de a aluneca este așa foarte mare atunci când plouă. Da. Pentru tine cum e mai bine? Să fie caniculă, să fie soare, să te deshidratezi așa cum ai spus că ți s-a mai întâmplat? Sau să fie, nu știu, ploaia? Iar să nu fie nici cald, să nu fie nici... Da, dar vezi, tu, cu vremea nu știi și acum este și așa. Vremea asta așa capricioasă că nu prea știi cred că e cald și când e ploaie. Cred că mai plăcut e pe ploaie. Contează și ploaia, să fie o ploaie liniștită. Da, și pentru dacă aluneci? Dacă ai încălțămintea potrivită, specială pentru munte, atunci îți asigură siguranță, cât de cât mai bine. Dar dacă este foarte cald și te deshidratezi și la un moment dat, într-adevăr, te epuizezi fizic și poate chiar și psihic, nu doar fizic, și cedezi mai ușor la deshidratare. Pe când la ploaie, organismul se încălzește, nu ți-e frig, nu în alergare. Se încetinește probabil un pic ritmul. Nu am prins așa o vreme prea rea. Un pic de ploaie... Dar de obicei voi alergați pe crestele munților sau mergeți și prin pădure? Nu știu, mă gândesc unde e mai și mai răcoare. Nu, păi da, nu, sunt deja după 1500, la o altitudine de 1500 de metri nu mai este vegetație înaltă și atunci sunt doar mușchi sau nu mai nimic. Da. Nu există umbra. Deci este cel mai greu, nu, să alegi prin munți? Da, dar nu toate. Ăsta la care am participat eu, pentru că sunt competiții în care se aleargă și prin pădure, se mai urcă și pe un vârf, numai că nu am fost eu la ele. Am fost la toate, dar anul ăsta vreau să încerc și ce. Și acum l-a peretezat când va fi, ai zis, pe 12 iunie? Pe 17, imediat după ce se termină competiția pe MAI. Da, deci, practic, tu ai terminat cu maratonul de la Cluj. Acum o să mergi la acest concurs al MAI-ului, după care te duci retezat. Da, m-am concentrat foarte mult pe pregătirea pentru acest concurs pe MAI, pentru că este foarte importantă. Până la urmă reprezint o instituție la altă instituția care m-a angajat și care îmi oferă un salariu. Deci din Olt numai tu ești, nu de la MAI. Nu, mai este un prieten de-al meu de la ISU, de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență, care a fost și el selectat și va participa și el și vom merge împreună la Cluj. Dar din țară, ca și, nu știu, ca și femeie, e singura? Din partea jandarmeriei suntem trei, cred că, trei fete. Da? Fete, femei. Da. Nu le cunoști, nu? Cunosc una dintre ele, cealaltă nu o cunosc. Cred că e prima dată când participă, pentru că am văzut lista cu participanții. Și să înțeleg că ai așa un pic de emoții pentru că vrei să fii acolo în top. Am emoții pentru că vreau să fac o cursă bună, în sensul nu neapărat să fiu pe podium, cât să dau tot ce am, pentru că m-am pregătit și trebuie să fie un rezultat pe măsura pregătirii mele. Acum sunt conștientă că nu pot concura cu o fostă sportivă, cum vin de obicei la competiții de genul ăsta, care au făcut toată viața sport, sau cu o fată care are 30 de ani, pentru că sunt diferențe de... Se cunoaște vârsta absolut. În sport? Da, se cunoaște. Și noi suntem la peste 30 de ani, sunt două categorii, până în 30 și peste 30. Și deja sunt 10 ani între... Da. Da. Deci să mai spunem o dată, unde are loc acest concurs al MAI-ului? La Cluj-Napoca, în perioada 13-16 iunie. Da, ce să zic, eu cred că și acolo vei lua un loc așa în frunte, pentru că de fiecare dată când ai plecat la un concurs, tot timpul ai venit acasă cu o medalie.
Da, de altfel, ai venit și acum de la acest maraton. Și chiar aș vrea să ne povestești puțin despre această medalie și, de fapt, ce reprezintă ea pentru tine. Cât de greu a fost să o obții? Da, 42 de kilometri nu sunt așa ușor de dus. Deci 42, ca să înțeleagă toată lumea, cât ai putut da. Să alegi tu, în da. Câte ore? În 3 ore și 54 de minute și 35 de secunde. Da. Da. A fost o cursă grea, a fost, temperatura a fost bună, a fost în regulă, dar a fost o cursă grea pentru că e vorba de distanță aici. Țin minte, eu așa aveam impresia că ultimii kilometri o să îi suport foarte, foarte greu. Ei bine, ultimii 2 kilometri sau până în ultimii 2 kilometri mi-a fost extrem de greu, dar în ultimii 2 kilometri am simțit așa că pot mai mult, că nu pot să încetinez. M-am uitat la ceas, am văzut că mai aveam vreo 20 de minute așa până în 4 ore și mi-am propus, hai să vedem dacă pot să alerg maratonul până în 4 ore. Și mi-am stabilit câte o țintă în fața mea, câte un băiat sau câte o fată și atunci încercam să măresc. Am încercat și am încercat să-i depășesc, am mărit viteza. Și ultimii 2 kilometri chiar i-am alergat foarte, foarte bine, dat fiind că erau după 40 bine de kilometri. Bine, ce înseamnă? La ce te referi? E tare? Da. Mai încet? Sau da, cum? Mai tare, mai tare. Am alergat, am mărit viteza și atunci am câștigat timp și timp pentru a alerga până în 4 ore. Și da. Într-adevăr am reușit neașteptat să termin maratonul până în 4 ore, ceea ce chiar e, sunt mândră de mine. Din județul Olt a mai fost cineva? Da, au fost prieteni de-ai mei de la Slatina Running. Și ce au făcut? Au alergat, băieții au alergat destul de bine. Da, au fost 3 băieți care au alergat cel mai bun, a terminat maratonul în 3 ore și 20, un băiat. Însă el se pregătește și pentru o competiție mai complexă, așa, pentru Ironman. Da, adică antrenamentele spun cuvântul până la urmă. Cum te antrenezi, așa termini o competiție. Da. Nu poți să spui. Bine, că... dar totuși a terminat în 3 ore și 20, nu? Așa da. Ai zis, da? Da. Dar trebuie să luăm în calcul că este bărbat, adică undeva da. Forța lui este da. de câteva ori mai mare decât a ta. Într-adevăr, adică băieții au rezistență mai bună. Au rezistență mult mai mare. Da, așa este, fără doar și poate. Și vârsta, ce vârstă are? Până în 40, asta e mai tânăr. Deci contează până la urmă și vârsta. Vârsta, sexul și pregătirea. Și antrenamentul da. Cel mai mult. Da, așa este. Da. Spuneai tu în emisiunea de data trecută că și soțul tău are și da, el această și el pasiune. A fost da. Și el cu tine? Da, da, a fost. A fost. Ca și participant sau ca și însoțitor? Nu, ca și participant. Și el ce a făcut? Da. A terminat un pic mai bine decât mine. Da? Da, cu câteva minute înaintea mea. Felicitări. Da. Deci să înțeleg că tu cu soțul tău mergeți împreună la antrenament. Nu. Nu? Nu. El nu merge cu mine pentru că nu se trezește de dimineață el. Și totuși cum a putut să scoată un timp mai mic decât al tău? Cum spuneam băieții, când el se antrenează după amiază sau duminica, alergările astea. Cum să zic, e important să te antrenezi pentru că poți să termini un concurs da, într-un anume timp, însă uzura corpului tău este mult mai mare față de o persoană care se antrenează. Adică după un astfel de maraton, concurs, înțeleg că da. Timpul de recuperare e mai mare, nu? Adică da, el simte absolut. Nevoia să stea și să se refacă câteva zile. Exact. Deci o persoană care nu se antrenează poate să aibă febră musculară la toate grupele musculare și în ziua aia sau în ziua următoare aproape că nu se poate mișca. Atât de grea asta este. Asta i s-a întâmplat lui? I s-a întâmplat lui, dar nu acum vreun an de zile, cred. Da. Dar el a preluat de la tine această pasiune sau tu de la el? Sau amândoi ați descoperit-o? El a început să meargă. Nu știu, amândeodată cred că am. Da? Prima competiție a fost la Vâlcea prin 2014 și am fost împreună. Da, și atunci am mers așa. Eu nu puteam să merg fără el. El
nu putea fără mine și atunci am mers. Da, să vezi tu că eu sunt conștientă că foarte multe femei care urmăresc această emisiune, așa cum spuneam mai devreme, se întreabă cum faci față și cu serviciu și să ai grijă de casă, de cei doi copii și de soț. Și atunci, cred că de aici vine și împlinirea ta, pentru că dacă soțul tău are același idealuri ca și tine, atunci vă completați unul pe celălalt. Pentru că dacă acasă ai fi avut un soț care era așa mai leneș și care se uita pe ceas și nu-i convenea că ești la antrenament să alergi și în pădure așa o oră și ceva, da, clar. Probabil că intervenau și probleme și ceartă și, da. Așa Doamne este. Ferește, și despărțirea într-un cuplu. Da, așa este. Dacă nu te asemeni un pic, atunci nu poți să faci față unei astfel de căsnicii până la urmă. Dar eu cred că te mai modelezi așa și în funcție de... Chiar dacă până la urmă faci ce vrei sau cum e cazul meu, că ies la antrenamente și fără el, a acceptat, asta e. Există o înțelegere, da. Există o înțelegere și dat fiind că nu iau din timpul pe care să-l petrecem împreună acasă, ci iau din timpul ăla în care ei dorm, copiii da. Dorm și soțul doarme, atunci nu deranjez, că eu plec și mă întorc da. La ora 7 dimineața, 7 și ceva. Totuși, ești chiar de admirat, sincer. La 40 de ani să ai așa o viață și activă. Gospodină și mamă și soție și campioană. Adică stai și te întreb cam ce vrei mai mult de la tine. Mulțumesc. Probabil că, nu știu, probabil că nu o să mai dureze mult asta, pentru că nu știu cum va reacționa corpul sau dacă va suporta antrenamentele. Deci te gândești și la această etapă. Da, mă gândesc că asta e anul ăsta, voi mai participa la competiția pe MAI, pentru că nu voi putea să, în mod sigur, nu voi mai putea face față și antrenamentelor și concurenței. Așa? Iar... Da, dar până la urmă tu poți să mergi pentru sănătatea ta, nu? Că ai spus că la aceste concursuri, nu neapărat la MAI, da, la da, maratoane, da. Sunt și oameni care au 50 și ceva de ani, adică până la urmă da. Ei, nu există o limită de vârstă, nu? Nu, pentru înscriere. Dacă vrei, te duci pentru pasiune, da, nu neapărat da. Din ambiția aceea de a câștiga un trofeu. Asta vreau să spun, că sunt concursuri la care îmi doresc să dau tot ce e mai bun și atunci trebuie să mă pregătesc pentru da. Asta și sunt concursuri pe care pot să le... la care pot să particip fără să-mi pese că obțin un loc sau că nu obțin sau că nu-l termin până la urmă. Și mă duc să mă simt bine și probabil că asta voi face cât de curând. Voi participa așa pur și simplu din plăcere. N-am să renunț, în niciun caz n-am să renunț la activitate fizică, dar la activitate fizică intensă probabil că treptat așa am să renunț. Vreau să-mi spui dacă în fiecare an MAI-ul a organizat astfel de concursuri și dacă tu ai mai participat sau este pentru prima dată când da. Particip din partea lor. Organizează în fiecare an, de ani de zile, nu știu de anul când. Anul trecut ai fost? Anul trecut am fost, am participat la două probe ca și acum 2 ani a fost, iarăși am participat, anul trecut și anul ăsta, sunt 3 ani consecutivi. Acum 3 ani am obținut locul 3 la o probă de 2000 de metri, ceea ce a fost foarte bine pentru că a fost o cursă open, n-a fost pe categorii de vârstă, iar ceea ce a fost foarte important este că, datorită acestui rezultat, am participat la un campionat, la Balcaniada, care s-a desfășurat în Grecia în 2014. Am făcut parte din lotul ministerului, ceea ce chiar m-a onorat, într-adevăr, da, alături de alții 6-7 persoane din minister, deci nu numai din jandarmerie. Da. În jandarmerie am fost, eu cred, nu mai știu dacă a mai fost cineva, în fine. Da, deci ăla a fost cel mai important rezultat al meu, locul 3 la 2000 de metri. Anul trecut am participat la fel, la 800 de metri și la 2000 de metri. La ambele probe am obținut locul 4, deci am fost destul de aproape de podium. Locul 4 a fost bun pentru mine, dar... Iar acum, cam ce simți? Sper să obțin măcar un locul 4. Da? Da. De ce spui măcar? Că mă nuiesc că anul trecut...
Adică acum mă bănuiesc că după ce ai trecut prin atâtea examene, atâtea concursuri, cam știi, ai aflat cum, care sunt secretele, ce trebuie să faci. Da, totul ține de participante. Da? Depinde cine participă. Dacă își aleg cursa de 800 de metri, fetele care sunt, le știu eu că sunt foarte bune și foste atlete, atunci am șanse mai puține. Dacă aleg cursa de 60 de metri, că pot să opteze pentru varianta asta, atunci cresc și mie șansele. Deci tot în ține de participarea celorlalte fete la cursele pe care și le aleg ele. Simona, dar alimentația în ziua concursului, care este pentru tine? Păi, trebuie să ai și energie și nici să mănânci foarte mult ca să poți alergi. Da, da, de obicei în astfel ele de încep, curse, concursurile încep dimineața, nu? Dimineața, da, da, în prima parte a zilei. Și de obicei mănânc două banane cu o linguriță de chia. Le amestec și fac un chia, fel de... Chia, ce înseamnă chia? Sunt semințe de chia care dau energie corpului. Și sunt le găsim semințe la plafar? Da, da, sunt niște semințe mici. Știi că n-am auzit până acum semințe de chia. Da, sunt foarte bune și sunt foarte sănătoase. De quinoa, de asta am mai auzit, dar chia nu. Chia, exact așa se și scrie. Da? Și pentru cei care urmăresc emisiunea, cum sunt ele scumpe? Nu sunt chiar atât de scumpe, adică 5 lei, 100 de grame sau ceva în genul ăsta. Și tu le pui în salate sau în... De obicei, le pui și în iaurt, dar chiar tu mănânci lactate? Da, mănânc lactate, îmi plac lactatele. În perioada postului duc lipsa, pentru că țin... tu ții și post. Țin și post și duc lipsa lactatelor. Altfel, la micul dejun alternez și mănânc iaurt cu semințe, îmi fac eu cerealele mele. Da, cerealele mele, îmi cumpăr ce consider eu din fructe uscate sau... tot ce găsesc eu, cereale, și tot ce găsesc și care mi se pare mie că sunt mai bune, mai sănătoase, îmi fac un amestec și îmi pun din amestecul respectiv, îmi pun o linguriță, două în iaurt. Da. Simona, se pare că timpul nostru a trecut. Eu te aștept cu mare drag după ce termin aceste două concursuri, pentru că, așa cum mi-ai promis data trecută, mi-ai zis că după maraton vei veni în emisiune și vei vorbi despre acest concurs. Acum o să vreau să-mi promis că vei veni și după ce se va termina concursul de la Cluj al MEAI-ului, după care și cel din Munții Retezat. Și să zicem că te aștept cu mare drag undeva prin iulie, august. La începutul lunii august, să ne spui ce ai făcut la aceste concursuri. Da, eu sper să vin cu vești bune și să am ceva povesti. Altfel, aș vrea să... Eu te felicit încă o dată pentru aceste medalie pe care am ținut-o în această emisiune, pe care o să ți-o înapoiez pentru că o meriți. Și încă o dată, felicitări pentru tot ceea ce realizezi tu. Mulțumesc frumos! Îți mulțumesc încă o dată, le mulțumim și celor de acasă pentru că mi-au urmărit această emisiune. Ne vedem marța viitoare la aceeași oră. Numai bine, sănătate multă!